Salut, eu sunt Alex Meseșan, sunt fondator Xaria și am decis să începem o serie de podcasturi cu clienții noștri. Primul invitat în podcastul nostru este Filip Penache, CEO Sofamix. Salut, Filip, și mersi că ai venit. Mersi că ai acceptat invitația. Salutare, salutare, bine v-am găsit sau te-am Salut, găsit pe toată lumea. pe toată lumea, da, exact. Bun, poți să-mi povestești puțin despre tine personal? Ce consider că merită menționat? Cine este Filip Penache? Uh, Filip Enache este un antreprenor care a moștenit această titulatură. Am revenit în business prin anul 2015-2016 când am preluat partea de tapiserie din firma tatălui meu, fondată în 93-94. Și așa am devenit antreprenor. Nu a fost o chestie neapărat de mi-am dorit să fiu antreprenor. Cu chestia asta am crescut, cu chestia asta de când eram mic a fost parte din my lifestyle, ca să zic așa. Uh-huh. Și atunci, cred că involuntar am moștenit această parte de antreprenoriat. Și după ce am terminat facultatea, m-am întors la Tulcea, am, uh, am preluat partea asta de tapiserie și de atunci încercăm să o creștem în mod constant și să îmbunătățim lucrurile. Tu la bază ziceai că ești inginer. Da, Ce inginer, specializare? inginer constructor. Am făcut facultatea de Inginer constructor. construcții în București, am făcut acolo câțiva ani și apoi m-am întors în business-ul familiei. N-are nicio treabă ingineria cu cu ceea ce fac acum. Pe de altă parte, mă ajută foarte mult în felul de a gândi, ca să zic așa. Toată lumea zice, băi, ce am nevoie de anumite lucruri. Probabil că n-am nevoie de structuri din beton armat, în schimb, structurile din lemn trebuie să susțină și ele orice Da, persoană. corect. Corect, corect. Poți să-mi spui puțin despre Sofamix? Sofamix e brandul creat de tine sau dacă vrei să intri un pic în detaliu cu ce înseamnă Sofamix? Sofamix s-a rebranduit și ca să o iau un pic de la început, noi suntem practic Samuel Mobilier, fondat de tatăl meu, Samuel Enache, în anul 93-94. Business plecat dintr-un garaj, a fost tipul ăla de business în care antreprenorul pleacă din garaj și se dezvoltă și am ajuns la o hală de 1800 de metri pătrați, cu showroom, cu multe accesorii prin zonă. În momentul în care am preluat eu partea de tapiserie, sora mea și cumnatul meu au preluat partea de mobilier. Am decis cumva să ieșim din Tulcea, pentru că Tulcea este o zonă relativ mică cu potențial de vânzare, mai ales pe partea asta de canapele. Și Mhm. atunci am decis să facem un nou brand. În momentul respectiv se numea One Living. Am început cu One Living. În 2023 am decis că e mai bine să facem un rebranding și atunci am rebranduit în Sofamix. Mi s-a părut mai Ok. relevant în condițiile în care noi asta producem, asta facem și am vrut să incorporăm numele de Sofa în brand ca să fie uh, cumva să se audă în momentul în care spui brandul să știe lumea despre ce vorbești. Ok, Sofamix e specializată pe crearea de canapele la comandă. Cam asta ar fi Mhm. nișa, nu? Canapele, paturi, tot ce ține de tapiserie pe comandă. Noi asta Am facem. înțeles. Deci și patru și tapiserie, am înțeles, am înțeles. Poți să-mi povestești dacă ții minte din trecutul Sofamix de un moment dificil pe care l-ați avut și cum ați trecut peste el? Ah, sunt multe.
Unul, alege unul. Uh, Cred că unul dintre cele mai dificile momente a fost în 2020. Uh, Lucrurile mergeau relativ bine. 2019 a fost un an ok. 2020 toată lumea spunea că vai, o să fie un an greu, o să fie un an dificil, o să fie și așa a și fost. Mai ales prima parte, când a fost atunci interdicția de a ieși din casă, toată lumea era Aha. panicată, toată lumea era speriată. Faptul că în momentul în care toată lumea, na, mergi cumva cu furnizorii, cu clienții, toate lucrurile funcționează, e ok. În momentul în care se pune stop la tot și rămâi cu datorii la furnizori, trebuia să plătim salarii, trebuia să plătim toate cele, a fost un moment complicat, chiar complicat. Nici nu știam exact ce se va mai întâmpla, nu știam cât timp vom sta în casă, nu știam dacă vom mai recupera, nu știam ce să facem cu oamenii, dacă să-i trimitem acasă, dacă rămân în producție. Căutam soluții să vedem, la un moment dat căutam soluții să vedem dacă putem să facem măști. Era o cerere Ok, foarte mare de măști și am zis ok, facem măști dacă ne rebranduim în partea de măști pentru pandemie. Dar mulțumesc lui Dumnezeu, a mers bine în continuare, a fost ok. Din 15 mai, mi-aduc acum și acum aminte, făcusem o campanie de relansare showroom. Aveam și showroom-ul proaspăt deschis în București și ok. făcusem o campanie de relansare, redeschidere, showroom. Uitați, veniți așa pe 15 mai când ni s-a dat drumul legal să ieșim din case și mi-aduc și acum aminte că într-o zi luasem comenzi cât până la, nu știu, jumătatea lui iulie, ceva de genul ăsta, adică fusese o chestie foarte ok pentru noi, că atunci Ok. am reușit cumva să deblocăm rotițele, să le degripăm, să le ungem un pic fiecare cu fiecare acolo ca să înceapă lucrurile să funcționeze din nou. Dar a fost un moment interesant și dificil în același timp. Ok, foarte, foarte interesantă povestea. Poți să spui puțin despre Unique Value Proposition. Cu ce e diferit Sofamix față de alte firme similare din piață? Noi facem tapiserie pe comandă și atunci făcând comandă, la un dat lumea te caută strict pentru spațiul lor sau pentru ceea ce doresc ei să facă. Și Aha. noi aveam destul de multe modele pe site care cumva atrăgeau oamenii să vină să vadă măcar despre ce este vorba. Și atunci oamenii veneau în showroom în mare parte sau ne sunau și întrebau, mai uite, eu vreau să iau cotierele de la o bucată de model, perna de pe șezut de la alt model, pernele de pe spătar de la alt model. Și atunci mi s-a părut interesant că puteam să adică pentru noi era o chestie super simplă și clientul era super mulțumit că mi se părea interesant că el poate să-și facă toate personalizările acestea, plus foarte Aha. multe culori și textile pe care le avem și în momentul de față în stoc. Și atunci, prin acest lucru, practic ne diferențiem un pic de piață. Acum, față de competitorii noștri direcți care fac și ei custom, probabil că suntem tot acolo. Dar față de Am cei care înțeles. fac serie, ne diferențiem clar pe partea aceasta. Ok, deci personalizarea poate chiar dusă până la extrem, în care totul e posibil, cam asta ar fi. Exact. Ok, ok. Cine cumpără de la voi? Cum arată clientul vostru? Clientul nostru este cel care, în principal, își cumpără sau își construiește o casă sau un apartament. Își cumpără un apartament și atunci uh, fiecare apartament este complet diferit sau, în fine, în mare parte diferit față de uh,
sau în față. Ideea este că fiecare dezvoltator are anumite proiecte și anumite spații, anumite living-uri pe care le construiesc. Și Aha. fiecare client își dorește să aibă o chestie în casă și atunci, în funcție de nevoia fiecăruia, fiecare își customizează inclusiv mobilierul, ajunge și la partea de tapiserie, inclusiv partea de tapiserie. Și poate că dezvoltatorul i-a propus televizorul pe un perete, dar el își dorește să stea altfel la televizor și atunci are nevoie de un alt aranjament al spațiului. Inclusiv canapeaua nu mai găsește pe dimensiunile respective și își Am dorește înțeles. să fie altfel. Și atunci intervenim noi, în mare parte pe dimensiunile pe care le dorește clientul. Noi avem faptul că avem din 5 în 5 centimetri dimensiuni, ajută foarte mult clienții și fiecare e mulțumit. Noi suntem mulțumiți că luăm comenzile, ei sunt mulțumiți că primesc ceea ce căutau. Ok, da, fain. Aici deja văd o legătură cu un configurator, având în vedere modelul de business foarte axat pe personalizare. Sunt curios cum ai ajuns să iei în calcul folosirea unui configurator și în mod special, când ai văzut prima dată? Ții minte când ai văzut prima dată un configurator? Da, am din momentul în care am lansat One Living în vremea respectivă, era 2017, atunci am lansat site-ul One Living. Uh, am Inițial am vrut cumva să facem un configurator. Asta a fost ideea inițială cu care am plecat. Văzusem pe niște site-uri din America niște configuratoare și uh, de acolo am plecat cu ideea de configurator și cu ideea de 5, din 5 în 5 centimetri. De acolo cumva au plecat toate lucrurile. Doar că, fiind la început pe partea asta de web și de online, investiția era foarte mare. Și atunci am zis, ok, las că noi pozăm niște modele, le facem noi în Photoshop, schimbăm culorile, schimbăm modelele de cotier, facem noi totul in-house și adevărul că ne-a costat mult mai puțin și a funcționat. Câțiva ani buni a funcționat până am decis că este momentul să facem următorul pas pentru un configurator așa cum ne doream noi de la început. Și adevărul că ne-a ajutat experiența din foto pe care noi am avut atunci, ne-a ajutat pentru că am înțeles exact și profilul de client. Acum știm ce își dorește clientul să vadă sau să nu vadă într-un anumit produs și a fost mai bine că nu am început de atunci să-l facem și am avut un pic răgaz să vedem exact profilul de client, mai ales că am fost noi în online, adică n-am avut Aha. experiența necesară să știm exact ce își dorește clientul să cumpere. Ok. La capitolul soluții similare, mai ții minte la ce alte firme care oferă soluția asta te-ai uitat? M-am uitat la cei de la Silindo. Cei de la Silindo din America erau un startup pe vremea respectivă. Le-am luat ofertă, am știut și ce presupunea la vremea respectivă, tocmai de aceea am și ales cumva ca să, ok, facem in-house, ne descurcăm. Cu ei am adică de la ei am luat ofertă atunci și știam de ei. Și cam atât care făceau configurare cum ne doream noi să facem. Alții Ok. mai erau niște configuratoare online, dar erau altceva, adică erau mai mult room plannere decât Aha. configuratoare efective. Am înțeles, am înțeles. Și acum sunt curios cum ai luat decizia să lucrezi cu Xaria, cu noi. A fost totul a început de la un apel. M-ai sunat în 2023, dacă mi-aduc bine aminte. În vară mi s-a părut foarte ok ceea ce propuneți. Eu văzusem site-ul vostru ceva timp înainte. Apoi m-ai sunat tu și am zis că ok, merită să facem pasul acesta.
doar că a durat pentru că am fost prea prins în operațional. Uh-huh. Când îmi aduceam aminte, stai că trebuie să facem și chestia asta, pe partea de online, treceau câte 3 sau 4 luni. Dar atunci a început cumva, a fost un seed plantat acolo și m-am tot gândit cum să facem și asta a fost un decision making uh, pentru că nu știam exact cum să implementez Xaria în site-ul nostru. Ulterior, când am discutat, mi-ai spus că este posibil ceea ce noi ne dorim să facem. M-am bucurat foarte tare că deja știam ce își dorește clientul să vadă și cum își dorește să acționeze site-ul. Și acum l-am implementat. Câte luni? Avem câteva luni de când e live configuratorul, nu foarte multe, vreo 3 luni, ceva de genul ăsta. Cam așa, da. Cam așa, cam așa. Poți să-mi povestești puțin despre cum vezi relația personală cu noi, cum colaborăm și cum ți-a părut experiența de lucru, de a lucra cu Xaria? Mi s-a părut foarte ok colaborarea cu voi. Mi-a plăcut de la început felul cum am vorbit împreună, cum am relaționat, cum ai înțeles lucrurile, ceea ce pe mine din postura celui care dă banii pe un configurator, faptul că am simțit că înțelegi tot ceea ce am nevoie, m-a ajutat cumva să iau decizia să merg mai departe. Și atunci e și chestia asta de click de început. Dacă Da, faci click cu un om, mie mi s-a părut că am făcut click și atunci am zis ok, mergem mai departe, mi se pare foarte ok. Și cam aici de aceea am optat să mergem în continuare, să dezvoltăm proiectul. da, și mie mi se pare tot de important partea asta de care ziceai cu click-ul, având în vedere că e o relație. În momentul în care e gata configuratorul, abia începem. Și Abia asta, începem. și asta, dar au fost și lucruri care uh, și partea de dezvoltare la un moment dat ajungi, dezvolți o chestie întreagă și la un moment dat stai că acolo am greșit sau stai că acolo am uitat să-ți spun nu știu ce lucru că nu se face așa sau nu mi-a scăpat un lucru. Și e o chestie la un moment dat care, dacă, nu știu dacă e neapărat la mică înțelegere, cât este o chestie de bună funcționare și de înțelegere per total că, sunt ore de lucru, sunt zeci de ore de lucru pe ambele părți, cred că mai mult la voi, dar Cum, cum ți s-a părut că am reacționat în situațiile astea? Că de obicei în situațiile dificile merită discutat reacția unui om, că situațiile bune, când e bine, toată lumea e fericită, dar ce se întâmplă când ai de greu, atunci apare problemele. din punctul meu de vedere, tot respectul a fost foarte ok. Multe lucruri le simțeam cumva în voce că nu sunt ok și că e la un punct în care deja fierbe. Um, Din punctul meu de vedere, au fost foarte ok. Reacțiile, în primul rând, și comunicarea a fost ok. N-am nimic de reproșat la capitolul Ok. acesta, dar da, mie mi-a plăcut colaborarea cu tine, a fost foarte ok. De Cred că la la amândoi ne doream foarte tare să iasă bine de tot configuratorul ăsta. Amândoi. E normal. Eu care știam deja ce înseamnă în spate toată munca, uh, îmi doream cumva să vă fie și vouă simplu și îmi doream să-mi iasă și mie partea care mă interesa. N-am vrut să trag de voi pe anumite lucruri care, da, să tragi pentru niște chestii care nu și-au sensul la un moment dat Uh-huh. sau nu neapărat în punctul ăsta. Cum ziceai și tu la un moment dat, hai să-i dăm drumul, vedem cum merge, cum funcționează, Da, după care e, e altceva. Adică măcar avem un punct de plecare. mie mi se pare importantă partea asta de iterație, adică să lansăm, în principiu, nu poți să lansezi orice, dar să lansezi când ai ceva decent și după care să începi să culegi feedback din piață.
Adică să te uiți la cum reacționează efectiv clienții tăi. Cum putem să le facem viața efectiv mai faină, mai plăcută, mai... Asta mi se pare un feedback foarte dulce, cumva, așa, e foarte, foarte bun, care te ajută să crești. Adevărat. Aia mi se pare foarte important. Bun, acum sunt curios la ce am livrat versus ce te așteptai tu. Uh, eu mă Și cu aștept. bune și cu rele. Și cu bune și cu rele. N-am rele, să știi. Deci chiar nu am, n-am chestii la care mă așteptam să fie într-un fel și nu sunt. În schimb, mă așteptam, de exemplu, la partea de, mai ales că la noi sunt din 5 în 5 centimetri, mă Uh-huh. așteptam cumva produsul să nu se scaleze exact pe cei 5 centimetri. Mă așteptam cumva să fie mai segmentat un pic. Și când mi-ai spus că nu, stai puțin, că este exact din 5 în 5 centimetri și omul va vedea exact cât îi se mărește canapeaua sau colțarul, uh, chiar m-am bucurat. Adică a fost o chestie foarte faină pentru mine. Asta cu 5 centimetri decizia ta, noi putem din 001 în 001, dar dacă vrei, adică nu e o problemă. Da, era ideea că produsul să se scaleze și să se vadă, știi, că se mărește efectiv. Și știam că e foarte mult de muncă pe partea asta. Ca și o paranteză, noi am vrut la un moment dat să facem poze. La toate variantele posibile, câteva miliarde de poze. Nu știu dacă chiar la toate, dar la o bună parte, mai ales pe partea de cotiere și perne șezut, eram în punctul în care era necesar cumva să facem partea asta. Și atunci am, am avut discuțiile cu tine și am zis, ok, nu se merită să facem, chiar E dacă mai, erau produse vandabile, noi le-am fi vândut pe showroom-uri, le dădeam, nu era o problemă chestia asta, dar era foarte mult de muncă, adică și e mai scalabil așa, adică varianta asta, dacă apare o cotieră, costurile sunt neglijabile. Adică odată ce ai făcut pasul mare, de aici înainte o cotieră e absolut mărunțiș, un șezut nou e mărunțiș, adică e foarte scalabil. E un hop mare la început, într-adevăr, dar ulterior, da, da, și orice material, vrei să bagi exact, materiale, plus textura, nu, eu nu pot să pun textura în Photoshop. Pui cumva, o tragi da, acolo, da. da. Arată altfel, adică nu e. Plus că noi nu renunțăm la partea de poze. Vreau să fie în paralel partea de poze și cu partea Aha, de configurator. Una este să vezi o chestie care se vede că este parte de configurator digital și alta este să vezi o poză cu un detaliu, cu o cusătură și cu o exact, pernă cum exact. este așezat. Ceea ce cred că se completează, adică nu poți să renunți la poze dacă ai un configurator. Noi lucrăm la Exact. chestia asta, Complet de încă acord. suntem departe, dar lucrăm, suntem acolo. Am înțeles. Cred că una dintre cele mai complexe uh, lucruri pe care a trebuit să le facem a fost partea de prețuri. Uh, Cum ți se pare că e prețurile la cum le calculai tu versus cum le calculezi Altfel, altfel? Ok. râd pentru că tu ai avut o altă bază de calcul, eu am avut o altă bază de Da, calcul. da, da, da. Dar e ok, adică nu, e tot acolo, numai că e segmentat diferit. A trebuit să înțeleg cumva sistemul tău ca să le putem mixa, adică sistemul meu pe sistemul tău de pricing și atunci eu zic că a ieșit. A fost ok, nu într-un Ok. final, dar nu e o chestie care trebuie doar să o înțelegi și să fie niște formule care să funcționeze corect. E Să, matematică primară până la urmă. da, da. Dar am avut de furcă pe partea de site până am implementat prețurile, până mai ales cu add to cart-ul, a fost și acolo o cântare întreagă Mhm. și nu, eu zic că am rezolvat-o până la urmă. Bun. Acum hai să revenim un pic la Sofa Mix și la partea de vânzări. Aș fi curios, efectiv, cum
cum s-au întâmplat vânzările? Spre exemplu, până la final de 2024, care era ponderea de procentual de oameni care cumpărau din showroom versus oameni care cumpărau online? Uh, În mare parte, oamenii cumpără din showroom sau în interacțiunea cu cineva de la showroom. Ok. Nu, sunt foarte puțini care interacționează cu site-ul și dau comandă direct pe site. Aici cred că au fost și niște probleme pe partea de add to cart sau parte de pentru că poți să-ți pui atât de multe configurări într-un produs, la un moment dat sari peste prețul la care tu te aștepți și pui mâna pe telefon și suni, mai degrabă decât să stai să îți bați capul cu partea asta de configurare. Și aici e normal, pentru că pleci de la o canapea de 3.000 de lei și poți să ajungi la o canapea de 5.000 de lei din 5 clicuri. Și atunci omul vrea să știe exact ce primește în banii respectivi și vrea și să înțeleagă ceea ce se întâmplă în spate, ce înseamnă ultraconfort, ce înseamnă material antipată. Uh-huh. Și pe lângă toate acestea, sunt așa de mulți în piață, încât oamenii își doresc să vorbească cu cineva dând o sumă mare de bani. Nu e o chestie de 50 de lei, 100 de lei, 500 de Da. lei sau un produs standard. Mi-am cumpărat o pereche de căști sau mi-am cumpărat un aer condiționat și știi la ce te aștepți. Adică faci achiziția online, e super simplu. Dar în momentul în care tu ai așa de multe variațiuni acolo, simți nevoia să vorbești cu un consultant. Și atunci foarte mulți vin în showroom, foarte mulți ne sună. Mai puțin achiziții directe online. Ok. Și până în 2024, mai ții minte așa procentual, cam, să ziceai că majoritatea să cumpărau din showroom. Online vindeai ceva înainte de 2024? La fel, același procentaj ca și acum, de altfel, doar Ok. că acum oamenii văd configuratorul și vin mai pregătiți și mai dispuși să cumpere. Asta Ok. înseamnă că omul vine deja cu configurarea făcută, deja știe ce vrea, deja știe prețul, vine doar să vadă, se așează, vede exact diferența dintre materiale, să se convingă că e ceea ce își dorea efectiv. Uh-huh. Și cred că cel mai mult e partea asta de feeling, să te așezi pe un produs, să vezi care e diferența între confort standard și ultraconfort. Cred că aici face cea mai mare diferență, pentru că la partea de materiale noi oricum trimitem mostre gratuite peste tot în țară și atunci omul deja știe ce material își alege, în schimb nu știe pe ce se așează. Și simte nevoia să vadă, ok, diferența aia de preț își merită banii sau nu, sau efectiv să vadă produsul în sine, cum se extinde, cum se stă pe el. Și partea asta de lățime contează la un moment dat pentru cei mai înalți, contează dacă Uh-huh. ai 95 de centimetri lățimea unei canapele sau 110. Vrei să stai Netflix and chill, îți iei mai lat. Vrei să fii mai drept și îți place să stai un pic mai drept pe canapea, îți iei mai îngustă un pic. Depinde Ok. de fiecare. Mă gândesc că ca să aduci clienți pe site-ul Sofamix, pe sofamix.ro, faci campanii de advertising, faci campanii de ads. Poți să-mi spui puțin despre asta, pe ce platforme faci? Google și Meta, Facebook, Google și Instagram. Meta. Deci pe astea două. Ok, Da, da. am înțeles. Ca și procent, nu vreau o cifră, mai degrabă un procent din business. Cam cât de mulți bani bagi în ads lunar? Procentual. Între 10 și 15%. Între 10, cât e ROAS-ul în regulă? Cam pe unde stai? Trebuie să calculez. Ok, Eu zic că e undeva peste 10. Aici peste ar trebui 10. să fie, da. Ok, deci e peste 10. Ai observat vreo diferență înainte și după configurator? Încă nu, dar pentru că avem, sau cel puțin nu am făcut încă un raport să fiu sigur că este un raport corect. În schimb, faptul că interacționăm cu clientul în mod direct, îl întreb personal dacă a folosit configuratorul sau nu.
Și atunci Aha. el poate să intre în site, să vadă celelalte produse care nu sunt din configurator sau efectiv să nu fi văzut configuratorul, să nu fi văzut linkul de configurator sau Aha. whatever. A intrat direct de pe un produs de pe shopping și produsul respectiv nu are configuratorul încă pe produs. Unii îl văd, alții nu. Și atunci noi facem un raport. Ăla e, nu știu, 30% din clienți au văzut configuratorul sau s-au jucat pe el, sau 70% din clienți. Dar în mare parte, peste 50% din oamenii care ne trec pragul au folosit configuratorul. Ok. Și ei vin spre voi cu o soluție deja configurată sau doar l-au folosit ca să-și facă o idee și după aia configurarea o fac în showroom? Și. Și. Da, în ideea în care unii vin deja și știu ce au în minte, ce vor, cum vor, vin deja și cu mostrele, știu deja materialul, vin doar să plaseze comanda și vin pentru că li s-a părut că sunt prea multe configurări pe care și le pot face și atunci au nevoie de un consultant ca să ia decizia finală. Am înțeles. La partea de funnel ziceai că nu ai neapărat date acum cu, de exemplu, numărul de vizitatori pe site. Câți vizitatori ai pe site lunar? Nu mai am acum, sunt câteva mii, zeci de mii, nici nu știu exact. Am Uh, înțeles. Ok. nu m-am mai ocupat de chestia asta de câțiva ani buni. Ok. Mă uit în Analytics, văd câți pe live, văd exact câți intră, sunt între, nu știu, 20 și 40 de oameni în mod constant pe site, Pe dar site, nu știu ok. să-ți spun exact cât sunt pe lună, câteva zeci de mii. Câteva zeci de mii. Ok. Bun, îs curios acum despre viitor. Cum vezi procesul de cumpărare a mobilierului în viitor? This is tough question. Eu cred că partea de chestii ieftine se va vinde în continuare online. Cred în continuare în partea că cei care vând mobilă mai scumpă vor avea nevoie de un produs afișat undeva, să-l vadă, să simtă care este diferența între un produs basic de 1500 de lei și unul care e de 3, 5, 7, 10.000 de lei. Și atunci aici o să fie practic diferența, sau în fine, ca și acum, diferența e aceeași. În schimb, decision making-ul se face acasă, nu-l faci direct în showroom și cu cât ai chestii mai vizuale și mai mult partea asta de media dezvoltată, cu atât va fi mai ok pentru toți cei care vor vinde mobilier sau mobilier tapizat în cazul de față. Ok. Acum, raportat la piață, care sunt tendințele pe care le vezi în piață? Ce vor oamenii? Văd, Mobilier, nu, adică de mobilier. da, da, da. Văd că vor mai mult custom, vor mai multă flexibilitate și își doresc cumva să își pună amprenta pe produsul pe care îl comandă. Indiferent că este un apartament de închiriat sau este propria casă, apartament, omul oricum va vrea să-și facă aparte, mai ales din punct de vedere al designului, din punct de vedere al materialului, tipului de confort, vrea să, nu știu, se uită mai mult la filme, citește o carte, depinde de fiecare. Și atunci oamenii își vor dori să își customizeze și văd chestia asta, că își doresc cumva să-și customizeze absolut orice chestie. Deci, indiferent de că este mobilă, că este tapiserie, că este inclusiv un aer condiționat și vor să și-l customizeze acum. Și atunci zic eu că aici e trendul, în partea asta de custom. Custom. Mhm. Inevitabil, o întrebare în legătură cu inteligența artificială. Cred că nu mai există niciun video fără o întrebare cu o inteligență artificială. Cum crezi că va influența inteligența artificială procesul de cumpărare a mobilierului? Cred că îl va influența foarte puternic.
Pe lângă faptul că întreb pe ChatGPT, acum nu mai întreb pe Google de unde să cumperi și ce să faci, uh, inclusiv partea asta de AI, cum să faci o poză la cameră și cum să-mi amenajez camera și îți dă propuneri de tot felul. Îți dă propuneri de unde să cumperi și ce să cumperi, în funcție de ce îți dorești tu. Am făcut și eu simulări pe ChatGPT cel puțin. Ok, aș vrea să-mi iau o canapea. Și el începe să te întrebe, dar ce stil îți dorești? Cum îți dorești? Care este stilul tău? Nu știu, îți dorești extensibil, fix, ai designer, n-ai designer? Și atunci tot procesul de cumpărare va fi influențat la un moment dat și de AI. Și acum planurile tale de viitor și planurile Sofamix de viitor. Ce pregătești? Sunt multe. Ce poți să spui, Uh, evident. Ce poți să spui? Vrem să ne lărgim un pic partea de showroom-uri la nivel național. Vrem să deschidem niște boutique store-uri în orașele principale, ca oamenii să vadă produsul nostru, să se poată așeza, să fie o chestie homey în care omul să vină să interacționeze cu produsele noastre. Și asta este unul din planuri. Celelalte țin de parte de dezvoltare produse, să ieșim un pic din zona asta de configurare, cum este acum configuratorul, și să facem o parte de designer de interior, să ajutăm un pic partea asta de design și să ieșim în întâmpinarea designerilor cu niște produse diferite față de cele pe care noi le facem în momentul de față. Ok. Și planurile tale personale? Nici nu știu să-ți dau un răspuns, că suntem așa de prinși în toată partea asta de producție. Noi avem și partea de producție, avem și partea de uh, uh, vânzare. Da. E destul de complicat. Timpul este limitat, dar bineînțeles, ca orice antreprenor, îmi doresc mai mult timp și pentru mine și pentru dezvoltarea mea personală. Bineînțeles, cu familia, să fim mai mult timp împreună. Dar sunt perioade și perioade. Ca în fiecare an, în fiecare sezon, fiecare vine cu provocările ei. Bun. Mai am o ultimă întrebare. Ce ai recomanda unor colegi de breaslă similar cu tine care doresc să îmbunătățească experiența de cumpărare a mobilierului online? Configurator. Super. Bun. Filip, mulțumesc mult. Dacă mai vrei tu să spui niște cuvinte de încheiere. Legat de ultima întrebare, chiar încurajez cei care au și sunt fabrici de mobilă, de tapiserie, chiar încurajez partea asta de configurator, ajută la tot procesul de vânzare. Măcar clientul vede exact ce se produce vizual, și sunt foarte mulți care nu își dau seama. Deci dacă nu-i arăți o poză sau ceva, poți să explici tu luna de pe stele și de pe lună și de pe iarăși stele, nu înțelege. Deci este, na. Și atunci vorba aia, o poză face cât 1000 de cuvinte. Și chiar recomand cu căldură să-și facă un configurator. Alex e aici, vă poate ajuta foarte, foarte fain cu tot proiectul pe care îl aveți. Uh, E, eu zic că e un upgrade la un moment dat să se facă partea asta. Bun. Mulțumesc frumos încă o dată. Cu mare drag. Alte cuvinte de încheiere nu am, dar mulțumesc pentru timpul acordat. Și să ne auzim altă dată cu bine.